Doamnelor și domnilor, nota 10 cu Alin Stoica. Sipone, yo te quiero, yo me muero por tu amor. La Profi 24 TV. Sipone, en tu boca, la miel puso su dolor. Nota 10 cu Alin Stoica. Bună ziua, doamnelor și domnilor! Sunt Alin Stoica și bine ați venit la Nota 10. Astăzi, la Nota 10, am onoarea de a primi pe Rodica Anghelescu, soprană de excepție cu o voce limpede și un repertoriu impresionant, atât în operă cât și în repertoriul popular, orice liric. Absolventa prestigiosului liceu Dinu Lipati și a conservatorului Ciprian Porumbescu, Rodica a câștigat peste 50 de premii, a fost prim solistă la opera comică pentru copii și a colaborat cu ansambluri de renume și artiști precum Gheorghe Zanfir. Vocea ei e descrisă de critici drept tril de privighetoare și timbru cristalin picurând mărgăritare de dor. Astăzi o descoperim ca artistă care spune povești prin sunet și emoție. Bine ai venit, Rodica! Îți mulțumesc din suflet pentru invitație și pentru prezentarea frumoasă pe care mi-ai făcut-o. Chiar mă bucur să fiu în emisiunea ta, Nota 10 cu Alin Stoica, pentru că este nota pe care tu o meriți mereu. Dragul meu coleg, cu care mă mândresc, că am cântat de atâtea ori. Mulțumesc din suflet și pentru mine este o bucurie că ești aici, Rodica, și mă bucur că am cântat împreună, mai ales că ne leagă prietenia asta frumoasă cu Gheorghe Zanfir. Absolut, da. Și până la urmă, dacă stau să mă gândesc, maestru este cel care ne-a adus împreună pe scenă și exact, lui și suntem recunoscători, da. Spune-mi, te rog, Rodica, ce te-a inspirat să urmezi cantoul clasic și cum au influențat colegii de la liceu sau profesorii din conservator traseul tău artistic? Da, drumul a venit cumva totul firesc. Drumul n-aș putea spune că a fost atât de greu. Am înțeles de mică, mi-am înțeles misiunea de mică, probabil ca și tine și în general orice artist, cred că simte în copilăria lui spre ce să se îndrepte și am urmat această cale a muzicii. Sigur, oscilam, începusem cu muzică ușoară, copiam, eram o voce gravă. Copiam Dalida, Maria Tănase, îmi plăcea foarte mult, îmi plăceau, deci eu când am auzit că sunt soprană, chiar am suferit mult pentru că vroiam să fiu o voce gravă. Mezzo-soprană, așa, da, și eram artistă, la vremea aia, dar nu era încă, fahul vocal nu era încă stabilizat. Stabilizează mai târziu vocea, după cum știi. Și am început cu canto popular, dar de ce am început cu canto popular? Nu pentru că mi-aș fi dorit asta neapărat, deși iubesc muzica populară. Eu vroiam o cântăreață de muzică ușoară. Eu spuneam că o să plec în Franța, mă fac blondă, o să cânt ca Dalida și plec la Paris. Toată lumea știa, eu plec la Paris. Dar când pleci la Paris, Rodica? O să plec la Paris. Am ajuns și la Paris, dar mă rog, nu atunci. Și eu o să cânt ca Dalida și gata. Da. Și am aflat că m-am dus la Palatul Copiilor, m-au dus părinții mei și m-au trimis la pian. Eu nu am început studiul muzicii de foarte mic copil. Și a trebuit, apropo, în liceu și în facultate, îți dai seama, să ajung la nivelul colegilor mei care erau tobă de teorie și solfegiu. Ai exact și aceeași poveste ca mine, la fel și eu. Da, știam și despre tine. Da. Și am început să studiez pian, nu înțelegeam eu de ce trebuie să fac și pian la Palatul Copiilor. Am cântat acolo la unei profesoare de canto și bineînțeles că o imitam pe Dalida cu toate gesturile ei și așa, și când am encore de mou, toujours de moule așa. Și zice, draga mea, eu credeam că gata, am impresionat-o, zice, trebuie să te apuci de muzică serioasă. Deci am rămas. Ceea ce fac eu e foarte serios. Trebuie să faci canto clasic. Operă? Nu, dar eu nu pot așa, eu nu suportam să aud. Cu toate că mama mea, părinții ascultau operetă, ne duceau la spectacole de operetă când eram mici. Și așa s-a întâmplat că am ajuns. De ce am ajuns la canto popular? Pentru că trebuie să-ți dau o veste proastă. Nu poți să dai la liceu de muzică. Nu mă duc la alt liceu decât la liceul de muzică. Nu se poate, pentru că ai secția de canto din clasa 11-a. Trebuie să faci 2 ani al liceu. Nu, eu merg la liceu de muzică. Atunci ai varianta să mergi la canto popular
2 ani și te transferi în clasa 11. Și așa m-am apucat de canto clasic la Palatul Copiilor. Am luat discurile Mariei Tănase și m-am trezit că pot să cânt ca ea, pentru că fiind voce bravă. Și n-am mai plecat de la cantul popular. Mai târziu m-am reîntors. Da, wow, ce poveste impresionantă ai și tu. Și într-adevăr, tu ești un om cu o versatilitate incredibilă, să cânți și muzică ușoară, să cânți și muzică populară, și operă, și vorba aia că le cânti foarte bine pe toate, știi? Îți mulțumesc mult, Mă și tu bucur la fel, pentru și tine. tu ești un artist complet și știi cât te prețuiesc și Mulțumesc, la fel, aceeași apreciere și pentru tine. chiar mă bucur din suflet că sunt aici în emisiune. Mă bucur și eu și mă bucur că Chiar mă gândeam când ne ai început împărtășești aceste... emisiunea, oare când mă invită și pe mine, mă invită? Mă bucur că a venit momentul. Mă gândesc să te întreb un pic din copilăria ta. Așa. Să-mi povestești așa, cum a fost copilăria ta? Ai avut o copilărie fericită? A fost cu muzică, fără muzică? Cum ai fost? Da, aș putea spune că am avut o copilărie foarte fericită. Ai mei au văzut, la 8 luni au descoperit ei că am un talent. Redam foarte bine melodiile, la 8 luni. Am fost copil precoce. Dar încă nu știau sigur dacă o să urmez. Nu m-au dat de mică la o școală de muzică. M-au îndrumat, m-au lăsat să cânt când am vrut eu și cât am vrut. Și poate că a fost mai bine, pentru că un copil, nu știu dacă e bine să înceapă canto de mic. Țin minte că mama mea le spunea tuturor, dar copilul meu are o voce mult mai matură, zice, ea e deja format. Așa cântam la vremea, la 6-7 ani, și îi spuneau specialiștii, lăsați copilul să cânte atunci când vrea. Sigur, era bine poate să încep pianul mai de mic, dar ei neștiind dacă eu voi urma această cale sau nu, eu oricum, fără să știu teorie și solfegiu, am spus, mă duc la liceul de muzică. M-au susținut. Da, vezi că mai sunt copii care vin după ce au studiat un instrument. Nu, eu intru acolo și așa a fost. Apropo, când îți dorești ceva, se întâmplă. Așa este. Chiar se întâmplă și mi-am urmat, era ceva care mă îndruma să fiu acolo. Așa a fost și cu canto mai târziu, că revenim și la canto, când m-am reapucat că am rămas o perioadă numai pe muzică populară și la canto nu am... Deci n-am făcut secția de canto clasic. Am studiat secția de canto clasic. Mulți Am n-au studiat pedagogie, au fost muzicologie și extraordinar. muzica bizantină mi-a plăcut foarte mult. Chiar eram propusă să rămân asistent universitar. Profesorul Feodor Oancea mă propusese că eram foarte bună la materia respectivă. Și mi s-a spus că sunt coloratură. Era profesoara Cornelia Angelescu, pe care probabil o știi. Mi-a spus, tu poți fi soprană de coloratură. Poți cânta Regina Nopții, eu mă gândeam coloratură. Zic, hai, probabil dacă nu aș fi cântat rolul ăsta și n-aș fi fost coloratură, nu știu dacă prindeam același curaj, dar știam că e un gen de soprană mai rară și am continuat. Da, interesant. Ai fost o elevă de nota 10? Ei, Cum a fost școala? Nu Cum a fost în școală? Ia spune, povestește. Nu întotdeauna am fost de Ai nota amintiri 10. frumoase? Am și amintiri frumoase și puțin frumoase, pentru Așa. că nu eram așa cum trebuia să fiu. Sau poate că nu trebuia. Am fost un copil ascultător o perioadă, după care a venit perioada de rebeliune. Toți avem perioada aia. La mine a fost un pic mai devreme. A fost un pic mai devreme. Ai fost tu mai precoce, nu? Da, am Mereu. fost precoce și înainte. atunci, exact, am fost înainte și eram destul de nebunatică și aveam tot felul de idei năstrușnice. Și bineînțeles că în orele de matematică eu mă duceam la cor, la alte clase, că se făcea cor la școala generală, pe care am făcut-o 8 ani. Da. Și se făcea cor și eu în orele de matematică fugeam la celelalte. Rodica, dar tu n-ai matematică? Nu, că nu facem. Azi, o dată, de 2 ori. Până când a venit profesoara de matematică și m-a făcut de râs și a zis, vezi, Angelescu, că o să te las coriștentă la matematică, dacă nu. După care am învățat foarte bine și deci se poate dacă nu te amenințam. După aia, când am intrat la liceu de muzică și am luat totul foarte, foarte în serios, gata, m-am potolit dar rebeliunea mea era legată tot de muzică. Era legată de pasiunea mea. Da.
Foarte, foarte frumos. Da, vezi, ai fost tu o fire mai rebelă. Am știut întotdeauna ce vreau și unde trebuie să fiu. Cu toate că eu începusem o carieră în muzica populară, luasem premiile importante, topul topurilor tinerilor interpreți în 1994. Ceva s-a întâmplat când m-am dus să dau audiție, adică am dat examen de angajare la Ansamblul Artistic Ciocârlia, unde sunt și acum, solistă, culmea, eu am dat atunci pe populară, dar acum cânt toate genurile. Da, Operă, da. pop, opera ușoară, Exact, știu. așa. Pentru că mi-am dat seama că nu pot să mă încadrez doar într-un singur gen. Nu sunt doar soprană sau doar interpret de folclor sau... Cred că sunt un artist complet, așa îmi place mie să spun. Și am dat acolo examen, am intrat, dar știu că era o intuiție, de fapt asta e intuiția care ne trimite exact unde trebuie să fim, că pot să fac ceva mai mult și că se poate. Am dat audiție, era Fundația Brambach. Nu ți-o amintești că erai mic atunci? Da, nu cred că știu. În da. 2001, da. Și am dat audiție, era Klaus Brambach, care avea și emisiuni de televiziune în România. Așa. Și a ajutat tinerii interpreți. Am dat o audiție, m-a trimis profesoara mea de canto de atunci, Cornelia Angelescu. Eram la conservator, îl terminasem atunci conservatorul. Și zice, se caută o soprană pentru Traviata și Rigoletto, pentru un turneu de 5 zile în Germania. Știam ariile, le cântam foarte bine, m-am dus acolo și am primit peste câteva zile telefon, mergi în turneu. Deci nu mi-a venit să... Bine, să nu fiu ipocrită, mă și așteptam, dar începusem totuși studiu temeinic destul de aproape de turneul care urma să fie, adică nu eram, studiam cam de 1 an, 2, mai oscilam, fac canto, nu fac. Și atunci m-am apucat serios după ce am luat audiția. Acolo s-au prezentat și alte fete care studiaseră deja la canto și care... Dar asta nu m-a împiedicat cu nimic să nu câștig. Și au fost cu mine atunci și Valentin Racoveanu și Horia Sandu, colegii tăi. Mei Da, au fost și ei în turneu, da. A fost mă bucur excepțional. mult pentru tine. Bravo, Rodica. Vezi, uite ce înseamnă să fii un om ambițios, un om care visează, un om care muncește. Da, ceea ce îți dorești se întâmplă. Bine, dacă e spre binele tău cel mai înalt, așa se zice, să ne dorim, ce e bine pentru sinele nostru cel mai înalt. Ai primit nenumărate premii și ai concertat și ai cântat pe multe scene de elită, precum Ateneu, Opera Comică pentru Copii și multe alte scene din țară. Ce moment artistic ți-a rămas cel mai aproape de inimă? E foarte greu din atâtea. Bineînțeles, colaborarea cu maestru Gheorghe Zanfir, despre care ai amintit și tu, are o aură atât de mare. Știu că noi vorbeam înainte să intrăm pe scenă, că simțim cam la fel. Are o aură atât de mare încât te face să dai pe scenă tot ce e mai bun în momentul ăla. Cred că asta a fost cel mai important, cel mai mare impact asupra carierei mele, l-a avut această colaborare. Sigur, m-a impresionat și, te rog să nu râzi, m-a impresionat Coreea de Nord. Pentru că am luat premiul de aur din 72 de țări la canto. Bravo, pe de ce să râd? Dar de ce? Pentru că acum suntem un pic... sunt cumva considerați non grata persoană. Premiul e premiu. Da, n-are legătură politica cu muzica. Exact, n-are legătură și artiștii au fost foarte bine tratați. Deci acolo fiecare se simțea Franco Corelli sau Callas. Da. Foarte frumos a fost și am stat 10 Super. zile acolo și m-au impresionat scenele de acolo și grandoarea cu care organizează ei concertele. Nu știu dacă mai vedem undeva în afară de China, Coreea. Și Da. ei au un cult extraordinar pe pentru chestia așa asta, ceva da. și mie îmi plăcea foarte mult. Îmi plac spațiile mari, apropo de sălile de concerte, îmi plac spațiile. Cu cât e mai multă lume, cu atât mă simt mai bine. Te simți mai multă energie. Noi Da, artiștii ne da, hrănim da. cu publicul, cu Așa energia e. publicului, cu ceea ce primim Da, și înapoi. dăm și... foarte mult, dar și primim. Da, foarte frumoase amintiri. Știu din interpretările tale în arii celebre din, nu știu, Mozart, Verdi, Puccini. Știu că am fost de față publicul în reverie.
Cum te pregătești și cum te conectezi la aceste roluri și la aceste arii să le cânți cât mai bine? Pregătirea, studiu, știi că nu se oprește niciodată. Astea sunt lucruri pe care toată viața trebuie să le avem în vedere. Antrenamentul de zi cu zi, ca și la sport. Am înțeles asta în momentul în care am început studiul muzicii. Am înțeles că din momentul ăla sunt datoare talentului pe care l-am primit și pentru care mulțumesc zi și noapte, de câte ori pot. Am înțeles că trebuie să îl duc la desăvârșire. Și asta încerc să fac în continuare, să mă autodepășesc, să mă compar doar cu mine, nu cu ceilalți, și să fiu varianta mea mai bună decât. Când fac, de exemplu, Regina Nopții, când jucam la opera comică, mă gândeam spectacolul următor, dacă aș putea să-l fac mai bine. Mai bine și mai bine. Da. Țin foarte mult la aspectul ăsta. Ai colaborat cu Gheorghe Zanfir, așa cum ai menționat și mai devreme, iar timbrul tău a fost descris că este cristalin ca un tril de privighetoare. Bănuiesc că maestrul a spus chestia asta. Da. Spune-mi cum ai resimțit această întâlnire artistică și cum este Gheorghe Zanfir? Ce înseamnă Gheorghe Zanfir pentru tine? În primul rând că, așa cum știm, uriașul, cum îi spunem noi, este într-adevăr, cum spuneam mai devreme, că are o aură extraordinar de mare și care influențează, pe mine personal mă influențează, a avut un impact asupra mea pentru că în momentul în care am început să colaborez cu maestru Gheorghe Zanfir, eu încă oscilam dacă mai fac folclor, rămân pe clasic. Și atunci l-am luat ca model, cântând la Nai folclor, maestrul, dar și muzică clasică, și a introdus, de fapt, Nai în muzica clasică, având și compoziții pe care le-am cântat. Atunci mi-am dat seama că asta îmi doresc, să fiu și eu un artist complet și să merg pe același model. Iar impactul asupra mea a fost uriaș prin invitațiile pe care le-am primit și mai ales din partea Nicoletei Zanfir, pe care o salut, prietena noastră comună. Da, o salutăm Da. Nicoleta, te salutăm cu drag și mulțumim Chiar pentru mulțumim, momentele minunate alături de uriaș. Da, nu este ușor să pătrunzi în lumea asta, chiar dacă ești foarte bun, și atunci dacă cineva îți întinde o mână și îți recunoaște valoarea. Așa mi-a spus odată maestru Gheorghe Zanfir, nu știi cine ești. Vreau să arăt lumii cine ești și ceea ce poți. Da. Așa cum am vorbit mai devreme, tu cânti nu numai operă, cânti și piese populare sau religioase sau pop. Cum îți menții autenticitatea și felul în care emoționezi în aceste genuri? Cred că prin sinceritate. În afară de studiu e vorba de emoția pură, sinceră, pentru că publicul simte. Sunt zile în care să știi că nu-mi transmit nici mie. Și unde te simți mai bine? Ce-ți face mai mare plăcere să interpretezi din toate acestea, din popular, pop sau canto clasic? În ultima vreme, parcă mai mult spre pop-opera, spre clasic, dar și folclorul pe care îmi place mie să-l interpretez, acela autentic. Da. Maria Tănase, Anton Pan, altceva, să fie altceva. Am înțeles. Din nefericire, un pic m-am îndepărtat în ultimii ani din cauza a ceea ce vedem că se întâmplă. Și ce cântec ți-e așa foarte drag inimii tale din asta e o întrebare, popular? e o întrebare foarte grea asta. Nu știu, ceva ce interpretezi poate și acasă, nu știu, sau știi, de drag. Sunt multe pe care îmi vin în minte. Ce-ți vine? Ia, zi-mi așa. Vrei să-ți cânt ceva ce îmi vine în minte? Da. Hai să cânt un Anton Pan. Sau ce vrei? Ceva. Maria Tănase sau ce Anton? vrei tu? Hai, Maria Tănase, Anton Pan, că și ea a cântat un Anton Pan. Până când nu te iubeam, dorule, unde mă culcam, dormeam, dorule.
Asta e ce mi-a venit acum în minte. Super, bravo! Mulțumesc! Dorule, Așa, da. dorule. Asta a fost un pic adaptat, a schimbat melodia Maria Tănase, pentru că originalul era până când nu te iubeam, dorule, Ia uzi. unde mă culcam, dormeam, dorule. Aici se simt un pic inflexiunile de la muzica psaltică. Așa este, nu știam, uite. Da, că am bravo, studiat mulțumim că ne da, și ea l-a spui. recreat. Acest cântec a fost recreat de ea și a schimbat un pic linia melodică, un pic mai mult. Da, ce De fapt, frumos. e pe ritmul de manea turcească. Fugim de cuvântul ăsta când auzim, dar maneaua este, cum e la noi hora, sârba, geamparaua, este maneaua turcească, dar cea autentică. Nu intrăm în detalii să nu se simtă cineva jignit. Dar Da, aceasta nu este cred că e maneaua. cazul, că noi avem un alt fel de public țintă aici. Absolut, da. Și nu Dar cred că ea se vor există uita în cei folclorul care- muzical turcesc și e de apreciat. Am vrut să fac această specificare. Da, frumos. Ce mesaj ai vrea să transmiți cu vocea ta celor care încă nu știu cât de mult îi poate defini o arie sau o romanță sau un cântec popular? Să se apropie de sufletul lor, să-și asculte sufletul, să intre un pic în inimă și în momentul în care intri în inima ta, atunci poți să reușești să transmiți. Foarte frumos. Și chiar că am vorbit de romanțe, Da, ai am cântat cântat. vreodată romanță? Sigur, am luat și premiul întâi la Crizantema de Aur în 2012, da. Bravo, Rodica, Da. păi uite, povestește-ne Premiul și despre radio. chestiile astea. Da, am luat și premiul radio. Cu ce ai câștigat? Ce ai interpretat așa frumos? Mai multe, am cântat și Nu se poate. Nu se poate. Da, superb. A fost ceva, un moment deosebit. Wow. Și am primit premiul radio chiar pentru romanța asta, pentru Nu se poate. Wow. Da. Și îmi cânti și mie un pic? Da? Știi bine că atunci când mi-ai spus s-a sfârșit, un cuvânt nu ți-am spus, cu nu știu de unde putere am zâmbit și-am privit cum te-ai dus, dar azi când din visul urât mă trezesc și nu văd decât golul rămas, etc. Nu sunt așa încălzită. Mamă, ce frumos! Hai că m-ai prins într-o așa, Da, știi? nu sunt foarte bine încălzită, Îmi cu toate place că am avut foarte o mult cum repetiție. cânti. Da, Bravo, mulțumesc. bravo. Eu cred că ești... Varianta de după amiază. Da. Nu, ești încălzită, ești foarte bine. Foarte bine ești. Da, Îți mulțumesc. mulțumesc că Ioana ne Radu, încânți cu da, vocea ta. romanța ei, da, Doamne, ce celebră. frumos, ce Foarte frumos. greu să cânți după așa artiști colosali, să le preiei, e un curaj mare. Da, dar uite cât de frumos Să îi le reprezinți și preiei, ce interpretare frumoasă, ce voce frumoasă ai. Știi că mă gândesc când cânt o piesă a Mariei Tănase sau Ioana Radu, cum ar fi făcut ea aici, cum ar fi subliniat cuvântul ăsta, cuvântul, dacă tot vorbim de romanță, ca Exact. și la lead, dar cuvântul peste este tot cuvântul este de cuvântul bază. e important, da, și în operă mai ales că ai un mesaj clar. Știi pe cum e, care si trebuie canta să- come si parla, Si zice canta come italianul. si parla. Adică se cântă cum se vorbește, deci puterea cuvântului este foarte importantă. Apropo de asta, Mulți uită să pronunțe. profesorii de canto ar trebui să știe asta mai mult. Așa este. Si canta come si parla, nu să schimonosim, pentru că fiecare are configurația lui, are cutia lui de rezonanță. Exact. Și dacă vede o soprană că deschide așa, cea că deschid și eu așa. Nu merge. Nu merge, nu se aplică la fiecare. Da, exact. E ca la doctor. E O diferit. rețetă ți se potrivește ție, mie poate alta. Apropo de profesorii de canto, știi că eu am trecut pe la mai multe clase de canto. Eu nu știu, ia povestește-ne puțin. Da. Eu am studiat, sigur, în conservator în anul întâi cu doamna Cornelia Angelescu. Atât se făcea un an canto, dacă era Angelescu a altă. lucrat cu Angelescu. Ange, da. Toată lumea sunteți rude, nu? Eu sunt Ange. Angelescu. Ange. Da. În care, de fapt, a descoperit că sunt soprană de coloratură. Și am mai trecut pe la multe clase. Lucian Bonifaciu, Dan Iordăchescu, Wow! da, Ce personalitate. maestru Pompei Hărășteanu, Și Eugenia maestru. Moldoveanu, Eugenia pe care îi iubesc Moldoveanu, din mare. suflet, da. Da. Chiar le mulțumesc și până la urmă mi-am dat seama că mi-am creat propria manieră de a cânta. Am luat de la tehnică fiecare muzicală. ce mi s-a Da. potrivit mie și cred că asta e bine să facem. Bravo, Rodica. Așa este, până la urmă, drumul Iulian nostru Băiașu, este iar, drumul nostru. da, care... Ai lucrat și cu Băiașul? Am lucrat și cu, da. Da.
mare om și mare Cornelia profesor. Gavrilescu, care a fost o mare cântăreață de operă. N-am prins-o, sigur că nu eram nici eu când s-a pensionat, dar am înțeles că era o femeie superbă și o cântăreață Extraordinar. colosală. Și de la fiecare am luat ceea ce a fost bun și le-am făcut... Nu ne faci și nouă o coloratură să-ți auzim glasul ăsta coloratura! Vai! frumos? Nu ne... Ce ai vrea? Ce vrei tu? Ce ți Sempre libero di Dio folleggiare di gioia in gioia, o che scorre viver mio per sentieri di piacer. Nasca il giorno moia, sempre Oh! Bravo, Rădica! Mamă! Nu știu ce sunet Ne-ai a fost cântat asta. Traviata! Un sunet superb și foarte bine dat. Sunet la, da, așa, fără Wow. prea multă Să înțeleg că încălzire. Traviata și Violeta este un rol apropiat sufletului tău. Da, pentru că mi-a adus plecarea în Germania. Sigur, n-am făcut tot rolul acolo. Am făcut un concert, dar asta era important. Cine cântă Caro Nome și Estrano. Și Strano Că acolo am și avut și alte Sempre lucrări. Libera, Au da. mai fost, da, și pop-opera, și Conte Partiro, duete, arii. Asta e una dintre cele mai concert. grele arii, totuși, Sempre Libera, aria Violetei. Da? Da. Este. Da, este Este o pentru că are și complicată. centru mult. Are soprană lirică și lirică lejeră. Acum, Da. obișnuindu-mă cu ea, nu mi se mai pare atât de... Cu cât lucrez mai mult... Îți cu dai atât- seama că probabil că o lucrezi de foarte mult timp și Da. am la final lucrat. cum faci? Faci cu mi bemol? Făceam cu mi bemol, da. Aha, aha. Acum Wow. n-am mai cântat-o, dar dacă e nevoie, poate că o să mai cânt. Dacă e nevoie. Doamne ajută, să sperăm că o să Doamne fie ajută, nevoie. de ce nu? Sau de Pentru ce că- să nu fie nevoie? Că sigur, te văd că ești Nu știu dacă aș în face formă. tot rolul, pentru că acolo sunt 3 tipuri de soprană, după Cum cum să nu? știi. Eu cred că poți să faci fără probleme. Orice poți face dacă îți pui în cap. Nu e imposibil nimic. Da, asta da, clar. Regina nopții e altceva, dar la Traviata trebuie să ai și dramatic, să fii și un pic soprană, Trebuie să ai un pic și lirică centru, spintă. da. Dar tu ai. Sună tu bine ai, și tu ai. centru, da. Dar parcă așa Tu ai să mai împlini vocea cum totuși, nu? mi-ar fi plăcut mie să sune, parcă, sigur că da, a căpătat consistență și în... Pentru că eu menajam foarte mult mediu și riscam să nu se audă bine mediul la un moment dat, pentru că îl menajam ca să ajung la supraacute și mi-am dat seama că este o mare greșeală. Pentru că trebuie să lași vocea să curgă așa cum e ea de la Este natură. ea. Da, da. Ce să zic, minunat, minunat. Ce ne-ai încântat inimile cu vocea ta. M-ai provocat cu Traviata, nu credeam și că mă scot bucur foarte sunet mult. la ora Da, asta. da, da, da. Știu când am cântat și împreună. Da, Parigio Și- Caro și Brindisi și... Da. Muzica. Cum ți s-au părut momentele alea împreună cu mine când am cântat pe scenă? Ți-a plăcut? Foarte emoționante. Da? Cine nu vrea să cânte cu Alin Oh, Stoica? O să mulțumesc fim frumos. serioși. Ce soprană? Dacă întrebi orice soprană, cu cine ți-ai dori să cânti? Cu Alin Stoica? Mulțumesc. Ai cântat cu Alin Stoica? Vai! Ah, ce mă bucur Dar că tu spui știi asta. asta. Mă bucur Știi mult. că ăsta e adevărul. Eu știu. Știi că ăsta e adevărul. Dacă așa spui, probabil că așa este. Mă bucur din suflet că e așa și pentru mine a fost o bucurie, mai ales că publicul a reacționat cum a reacționat. Ai văzut și Absolut. tu ce bucurie a fost în public și cum ne-a răsplătit cu atâtea urale și aplauze și... Tocmai pentru că au simțit trăirea. Publicul nu este ușor de păcălit. Da, da. Păi da, și nici nu Da. am păcălit, că nu l-am Da, păcălit. da. Ăsta Nu e noi. adevărul. Am Nu cântat Noi nu. Da. când tot Sunt sufletul. artiști care încearcă să păcălească, dar care nu transmit. Ei, Și nu atunci- știm. Ai văzut Așa ce zi s-a și- întâmplat la... Așa zi și Ai artiști? văzut ce s-a întâmplat, bănuiesc, de curând la festivalurile... Da, aceleași. și este salutar ceea ce ai făcut tu și trebuie să știe toată lumea, pentru că tu ai luat o atitudine pe care ar trebui, fiecare dintre noi ar fi responsabil să facă aceste sesizări. Eu le-aș închide festivalul. N-am nimic cu nimeni. Temporar. Să mă iertați dacă supăr pe cineva. Nu se poate. Ce exemplu dăm tinerilor? Ei ce trebuie să se învețe? Că ce? Că vii pe o scenă și că poți să înjuri România, că poți să vorbești cum vrei tu? Nu, asta nu înseamnă dezinvoltură. Apropo de emoție sau trac, știi? Și nu înseamnă nici a crea artă. Nu asta înseamnă a crea. face. Arta e altceva și se va confunda.
tinerii nu mai știu în ce direcție să se îndrepte. Aș face festivalul, dar cu anumite rigori. O perioadă până când își învață lecția, eu i-aș închide. Nu pe ei, nu la Da, nu pușcărie. e vorba să nu se facă sau să închidă festivalul, nu asta Da, e soluția. o Este perioadă. doar chestia asta de selecție, efectiv, a Selecție, unor da. artiști care chiar și să sunt artiști, care nu Exact, sunt dacă doar nu- niște oameni care vin și înjură pe scenă și Absolut. stau pe niște ritmuri și nu cântă nimic. Nu cântă Ei nu nimic. sunt artiști, sunt, Da, da, partea vezi, Doamne, tristă- influencerii vremurilor, dar Partea influencerii tristă care e că nu influențează mai prost. știu copiii tineri ce modele să-și aleagă. Da. Unde sunt artiștii care ar trebui să e inspire? o mare problemă aici. Aici pornește totuși de la conducere, de la educație, de la ce se întâmplă în sistemul Totul se politic, leagă, de la totul se leagă. Părinți, de ce nu, educația părinților care, și părinții nu fac nimic, nu își țin copiii în mână. Da, Lili, Cred că este dacă le dau bani și educația, lasă în pace, o să-i lasă și pe ei în pace, știi, să Da, le dea dar timp vezi, liber. în familie are influență până la un anumit punct, după care intervine anturajul în care intră. Dar Da. trebuie controlat în ce cercuri se mișcă, cu cine umblă. Da. Da, nu de închis neapărat, poate am fost prea dură, dar puțin exact controlat și dacă nu e o selecție riguroasă, Da. nu ai ce să faci, să invite și artiști în adevăratul sens al cuvântului. Este o, nu știu, campanie parcă de anticultură, ca să nu zic altfel. Da. Și de îndobitocire, dacă vrei, a populației și anticultură. Parcă să ne îndepărteze cumva de la frumos, de la sensibilitate, de la emoția de care tu așa frumos vorbeai mai devreme. Așa este. Parcă nu mai au oamenii suflet, suntem așa tot timpul pe repede înainte, să facem totul repede. Nu neapărat bine. Bine, prost, dar să fie repede. Nu avem Mult timp. mai rapid Și decât- nu mai avem timp să privim în interiorul, în inima noastră. Da, așa este. Mare dreptate. Domnilor și domnilor, mergem mai departe la rubrica Dă-ți notă, unde Rodica își va acorda note ei în funcție de cum consideră așa și dacă vrea, bineînțeles, că Așa. nu este obligată. Ia spune, Rodica, te rog, ce notă ai dat tehnicii tale vocale? Să știi, Am prins-o. să știi că nu-mi dau 10 la tehnica vocală. Aoleu, Nu-mi dau 10, că vreau mai mult. Pot mai mult decât atât. ia uzi. Bun. Nu-mi dau 10. Îmi dau un 10 cu minus exact. L-ai auzit acum, dacă da. Poate că uneori meriți și 10, hai să nu mai fiu așa, dar nu tot timpul. Dă o notă capacității tale de a transmite emoție. Aici mi-aș da 10. Bun. Bravo. Versatilitatea ta ca artistă. Iar o să fiu lipsită de modestie. Bă, da, nu mai e deloc, că și eu îți Da. dau tot 10 pentru asta. Și părerea mea Mulțumesc. este Dacă că- îmi dai tu, îmi dau și eu. că nu poți să faci foarte Da. bine toate domeniile pe care le-am spus mai devreme. Spune, te rog, o notă pentru legătura ta cu publicul prin muzică. 10. 10? V-am 10. spus că m-a dus de nota 10 aici. V-am spus, da? O notă autenticității repertoriului tău. Și aici aș spune că sunt foarte selectivă. 10. Super, mă bucur. Asta este un lucru Ce frumos extraordinar. să-mi dau o notă. Da, mergem mai departe, doamne și domnule, la următoarea rubrică, unde avem bolul cu întrebări, surpriză. Am pregătit Am niște înțeles. întrebări. Ia, te rog, alege de aici întrebare. Așa. Să vedem ce iese. Ia să vedem. Sunt mai speciale, așa. Mai special. Da, mult Ce mai melodie ai cânta ca mesaj pentru sufletul tău? Nu e ușor, pentru că sunt poate multe. Panis Angelicus. Ia să ascultăm. Ia Cânti cu mine? Hai amândoi. să vedem. Panis Angelicus, fit panis hominum, panis celicus terminum, ora pro nobis. Mai
continuăm. Mantucat Dominum, pauper, pauper, servus et humilis. Bravo! Bravo, Rodica, foarte frumos. Da, e ca un mesaj religios așa pentru sufletul tău. Ești o fire religioasă? Ești o fire care... Dumnezeu cerul are așa în... Păi, cu cel mai important rol. Da? N-aș putea spune că exagerez cu asta, dar sunt foarte recunoscătoare pentru tot ceea ce mi-a dat și nu se poate nimic fără Dumnezeu. Ai văzut că avem câteodată o zi în care avem impresia că nu mai avem voce. Nu știu dacă ți-a întâmplat. Dar cum să nu? Da, da. Nu mai vai, dar Aproape dacă mă fiecare zi mi se trezesc întâmplă. mâine și nu mai am voce, am chestia asta, dacă mâine când mă trezesc înainte de spectacol nu mai am voce. Nu știu de unde vine. Sau nu neapărat asta, poate că nu mai sunt Știi în că era formă. expresia nihil sine Suntem deo, știi? nihil sine deo, da. Nimic fără Dumnezeu. Da, am și ca moto. Facebook, apropo, nihil sine deo. Într-adevăr are un rol și de asta probabil mi-a venit acum în minte. Și eram într-o zi foarte obosită, pentru că la opera comică se joacă mult dimineață. Și eram foarte obosită, nu dormisem exact atunci când trebuia să dorm cel mai bine. Și când știi că odihna e cea mai importantă pentru voce. Cântam Regina Nopții din flautul și nu aveam energie, eram... Parcă a venit cineva lângă mine pe scenă și a cântat în locul meu, parcă nu eram eu. A ieșit impecabil. Și atunci cum pot să cred că nu e ceva deasupra care ne coordonează? Cu siguranță este. Da, Cu siguranță. clar. Ia mai extrage o Ia ce mai dai? avem timp. Mai avem? Da, da. Aha. Aha. Ce repertoriu te relaxează după o zi intensă de repetiții? Îmi place să ascult, aici nu mă mai pui să redau, că nu știu să redau. Îmi place să ascult, glumesc. Îmi place să ascult muzică pe frecvențe vibraționale înalte, melodia... Așa. Dacă e turcească, mă relaxează, știi? Așa. Muzică, purificare aură, purificare energetică. Aha, am înțeles. Dar și o muzică dansantă, depinde de starea mea. Vibrațional, înaltă. O manea, de ce nu? Bine, nu așa. Îți plac manerele? Te întreb eu? Mie? Da. Doamne, sunt... Coplești. Nu pot fără. Da, am înțeles, da. Repet, nu vrem să jignim pe nimeni, da. Nu, are nicio Fac legătură. urticarie. Ascult manele cum ascultă și ei muzică de operă. Deci... Absolut. Păi stai că se bagă și acolo. Vor să facă ceva, o combinație între ce încearcă unii. Foarte frumos, foarte bine. Combinațiile să știi că n-au prins rău niciodată. Faptul că se îndreaptă și către clasic nu poate decât să fie salutat. Da, înseamnă că va ieși ceva Fac mult urticarie mai bun. când aud, fac urticarie, vă spun sincer, spun așa. Dar nu maneaua despre care vorbeam, despre Anton Pan, despre folclorul muzical turcesc, vorbesc de maneaua care la noi nu se cântă cum trebuie. Ne amendează cineva pentru asta? Da. Ne amendează? Nu ne amendează nimeni. Ia, mai ia, te rog. E punctul meu de vedere și bineînțeles. dacă nu e obligatoriu să fie împărtășit. Știi cum e? Ai un punct de Bineînțeles, vedere, cum trebuie să nu. Aha. Dacă ai putea interpreta o arie dintr-o operă neabordată încă, o operă neabordată Adică încă. neabordată de tine. Da. Dacă ai putea interpreta o arie dintr-o operă pe care încă nu ai făcut-o, care Păi ar fi? am făcut-o. De exemplu, asta, Traviata n-am jucat tot rolul. Am cântat în concerte, Rigoletto, multe. Ar fi multe pe care nu le-am jucat, pentru că n-am jucat în foarte multe roluri, mai mult în concerte. Am înțeles. Ia, și ultimele Aș două aborda iarăși. ceva contemporan, așa, ca să-mi depășesc anumite limite. Contemporan? Da. Nu pot să cred. Ia și Da. pe Pe amândouă? Da, da. Și Am vreau să- înțeles. Gata. Am terminat. Contemporan, da, pentru că la un moment dat am avut o profesoară de teorie și solfegiu, Rodica Nicolaescu, și sigur ai auzit de ea, Da, cum să nu? care era foarte severă. Și acum, de ce vreau contemporan? Vreau să ne arăt toate cunoștințele de teorie și de solfegiu pe care am fost obligată, efectiv, să fac, dar bine mi-a prins și chiar îi mulțumesc, nu mai e printre noi, din păcate. Păi vorbim cu Dan Dediu, să-ți dea o... Am piesă studiat și cu, da, contemporană. da, l-am avut profesor de forme muzicale, da. Am avut un moment,
Amuzant? Sau o Sau sperie surprinzător tu? pe scenă, Surprinzător pe scenă? Povestește-l. Vai, Dacă ai avut un moment mai amuzant. multe. Ia spune. Mai multe. Deci, hai ce-mi vine în minte acum, mai recent, câțiva ani, înainte de pandemie. Le pun aici pe cele, da? Da. Înainte de pandemie, Regina Nopții și la un moment dat știe o scenă turnantă și eu trebuia să ies repede și nu mai vedeam nimic. În primul act trebuia să ies repede, după ce aveam de spus ce îi spun lui Tamino, trebuia să ies. Dar eu nu vedeam să ies. Și n-avea voie să se vadă cum eu și s-a văzut puțin, da? Și la un moment dat, nu știam, m-am oprit undeva lângă cortină, dar problema era că dacă mai stăteam mult acolo, mai aveam puțin și începuse scena să se miște și ieșeam în față, ieșea Regina Nopții când nu trebuia. Și mă dădeam înapoi cu turnantă, deci asta a fost foarte amuzant. Nu s-a întâmplat nimic grav, dar eu așa l-am luat ca și... Și a mai fost unul când trebuia să intru pe scenă și aveam de data asta un costum popular. Și aveam poalele și peste fusta, poalele, așa zis, fusta, vin două catrințe față-spate, dacă știi, îți imaginezi. Iar eu am uitat să pun poalele și am pus numai față, spate. Nu mi-am dat seama, eu pornită să mă duc și... Stai seama, se vedea tot și era... Și mă întreabă ceva, așa se poartă acum costumul, dar eu ce anume, ce eu? Tu, intram în scenă, eram... Da. Ce anume, ce să se poarte? Păi... Stați, nu. A intrat altcineva, bineînțeles, m-am dus, mi-am luat costumul cum trebuie. Vai, Da. vai, da. Astea acum sunt amuzante, Ai dar pe pățit moment o nu grămadă. te... Da, atunci nu, dar nu, vezi acum nu după- le iei ca fiind amuzante. Da. Pe moment, da, uite, vezi după un pic de Da, timp, dar altfel rămân. vezi lucrurile. Nu, dar asta dacă îi stricam spectacolul maestrului Mihailescu, cred că era să intru cu turnantă, cu tot în față. Da. Frumos. Așa. Știu că ai acolo și ultima întrebare, Aha. care eu știu care este. O știi? Da. Ia, spune-mi. Cum ar arăta concertul? Cum ar arăta concertul ideal pentru tine? O să spun ceva. Concertul ideal pentru mine. Cu multă lume, în primul rând. Public, grandios. Da. Ai zis Și deja. chiar vreau să-mi fac concertul meu și urma să-ți spun. Bine, n-am stabilit data, dar îmi doresc neapărat să vii. Mare drag vin. Și Stefanie Radu la fel. O să ne ai ca invitație Și tu atunci. și Stefanie. Da, chiar Venim mi-ar împreună. plăcea mult să-mi fac, să am concertul meu. Și o să fie, în curând. Așa că întrebarea asta, nu știu dacă știai, da? Sau știai că o să fac? Știai ceva? Nu știam, dar mă bucur din tot sufletul. Și bineînțeles, Vezi? avându-l invitat de onoare pe maestru Pe Gheorghe Gheorghe Zanfir, Zanfir, dacă o să, da. dacă Da, o să fie vrea super. să vină. Mergem, doamnelor și domnilor, mai departe la juriul Nota 10, unde Rodica va nota alți artiști Aoleu. sau formatori Vai. care au inspirat-o Vai, și le nu. va da note. Ce notă merită Gheorghe Zanfir? 10 plus, dacă există 20. Plus infinit. Bun. 20 plus infinit. Mergem mai departe. Angela Gheorghiu, 10. 10. Maria Tănase, 10. Constantin Arvinte. 10. Că avem Am numai... colaborat mult, da, a scris Da? mult Cum? pentru mine. Ia spune. A scris mult pentru mine, mi-a scris multe prelucrări folclorice, lieduri, romanțe. Am fost acum recent la Iași, la festivalul Constantin Arvinte. Mă bucur. M-am bucurat de prețuirea maestrului, da. Ion Druță, Ah, ce notă merită? nu știu, Nu știi. nu știu. Vai! Cristian Măcelaru, 10. 10. Îți Dar place? spunem despre Ion Druță că nu prea l-am urmărit și atunci nu pot să dau o notă. Mergem mai departe atunci. Am nu mai înțeles. nu trebuie. Da, Grigore dar să nu Leșe? se simtă. 10. 10, îți fost place. am fost și în emisiune, dar nu de asta, chiar da. Chiar da. Așa. Și mai spune tu un artist la alegerea ta care ar merita așa o notă de 10 cu felicitări și care îți place ție foarte mult. Alin Stoica. Ai, mă! Oh, Stefanie Radu. M-a lovit în inimă. Daniel Jinga, nu neapărat, numai cântăreți sau și dirijori, că mai întrebat Poate de să fie mult. și dirijor, poate să fie. Daniel Jinga, Am înțeles. sigur, sunt mulți. Îți spun o întrebare finală. Dacă ai putea
scrie o scrisoare sufletului tău de când începea studiul la conservator. Ce mesaj îi transmite astăzi? Vai, ce întrebare. Nu mi-a adresat nimeni așa o întrebare atât de profundă, dar o să-ți răspund exact ce îmi vine pe moment, pentru că cu cât ne gândim mai mult, cu atât nu ne ascultăm intuiția. I-aș spune să facă exact ce a făcut și până acum, să facă aceleași alegeri, pentru că întotdeauna spunem, sau de cele mai multe ori tot spunem, dacă m-aș întoarce în timp, aș face lucrurile altfel. Nu, le-aș face la fel, pentru că toate lucrurile care s-au întâmplat bine sau mai puțin bine sunt către evoluția noastră spirituală, către evoluția noastră ca oameni. Poate o întâmplare mai puțin bună sau care ni s-a părut la momentul respectiv mai puțin bună, sau o alegere. De exemplu, ani de zile îmi spuneam de ce mai bine făceam canto de la început. Nu, poate așa a trebuit să fie. La momentul potrivit vine totul. Așa că sufletului meu i-aș spune că a făcut foarte bine și că în continuare să mă ghideze așa cum a făcut-o și până acum. Totul este mintea mea să fie la fel de, cum să-ți spun eu, receptivă la mesajele pe care le transmite sufletul, pentru că sufletul ne transmite cele mai adevărate mesaje. Dragă Rodica, îți mulțumesc din tot sufletul că ai venit în această emisiune. Mă simt onorat, te consider o artistă de nota 10 și un om de nota 10, de aceea ești și aici, iar eu împreună cu echipa mea și cu cei de la Profit24 îți oferim această diplomă de excelență. Vai, mulțumesc mult, chiar mă onorează. Mulțumesc foarte mult pentru această distinție, să se vadă. Cu mult drag. Mulțumesc. Îți mulțumim din suflet și te așteptăm aceeași și altă dată 10, cu mult drag. Aceeași nota 10, dacă se poate peste nota 10 aveți. Aceeași notă 10 îți oferim și noi, mai ales pentru momentele muzicale pe care ne le-ai oferit astăzi în emisiune și îți mulțumim din suflet. Doamnelor și domnilor, vă mulțumim din suflet că ați urmărit această emisiune. O să o las pe Rodica să mai lasă un mesaj pentru dumneavoastră, un ultim mesaj. Ascultați-vă sufletul, că tot vorbeam despre suflet. Ascultați-vă intuiția, răspunsul divin și încercați să aveți timpul vostru pentru voi. Dragilor, vă mulțumim din suflet. A fost o nouă ediție, Nota 10 cu Alin Stoica. Vă mulțumim că ne-ați urmărit. Fiți iubire! Doamnelor și domnilor, Nota 10 cu Alin Stoica. Si pone, yo te quiero, yo me muero por tu amor. La Profit24 TV. Pone en tu boca la miel puso su dolor. Nota 10